Mă trimit tineristul. Nici unul nu este perfect. Ele doresc a fi perfecte. Se doresc. Da, poate depune un efort. Dar, din păcate sau din fericire, nu mai este perfectă. Din fericire? Din fericire pentru noi două, iar pentru noi trei, nici din nefericire. Ca să fiu virulentă. Bun, dar ce sunt celelalte? Uite, mie mi-a plăcut imaginea aceasta să mă întorc cu forma unei pirete din acel cer, din acel foșu. Da, și să mă întorc către vârsta de 30 de ani. Da, este, până la urmă, în ceea ce căutăm noi femeile, pe măsură ce îmbătrânim. Că până la urmă putem fi bătrâni și la 16 ani. Eu consider că am fost bătrână de pe la 15-16 ani. Bătrâni la modul pozitiv. Pentru că nu ți-ai trăit copilăria, nu ți-ai trăit adolescența? Pentru că noi suntem generația, da. Noi suntem generația aceea de oameni, de tineri, care au învățat mult, au stat foarte mult în biblioteci. Liceile le-am petrecut chiar numai învățând și numai citind, pentru că ne pregăteam să dăm la facultate. Și facultatea era un lucru extraordinar de serios pe vremea aceea. Era agresantă. Nu, copilăria, într-adevăr, a fost crispată, dar nu din cauza condițiilor obiective. A fost aproape de perfecțiune, dar eu am avut anumite preocupări care m-au îmbătrânit. Dar în adolescență am recuperat. Tu vorbești acum de îmbătrânire în sensul maturității? A fi bătrân înseamnă a fi matur, a fi bătrân înseamnă... Nu pe acel bătrân, nu? Da, a fi înseamnă. Deci bătrânețea nu este un defect, bătrânețea este o calitate. Dacă știu ce atunci de ce vrei să te întorci la vârsta aceea de 30 ani? Pentru că a fost o etapă în îmbătrânire. Asta e o etapă. Și este greu să trecem către 40. Probabil nu va fi cumplit la 50. Sau poate va fi foarte simplu, nu știu. Vom vedea. În mod clar vom mai trăi și vom vedea. Un alt simbol pe care tu l-ai folosit acolo, vrei să ne spui? Te las pe tine să alegi, că am provocat acum. Sunt multe. Nu m-am gândit la simboluri în momentul în care m-am apucat să scriu. Senzualitatea. Este clubă și, până la urmă, este hieratică. Nu este prinsă de vulgaritate. Iar muzica și senzualitatea sunt unite. De multe ori, în momentul în care fac versuri pentru melodii, pentru piese, mă gândesc la un fascicul din viața mea. Și îl pun în piesă. Încerc să-l decriptez. Uite, eu când pisez, mă gândesc la asta. Eu da. Eu nu mă gândesc nici o clipă, nici un moment la viața pe care am dus-o sau pe care o voi duce. Eu trăiesc foarte mult la timpul prezent și viitor. Eu nu trăiesc în trecut. Și pentru mine asta este lucru extraordinar, pentru că mă rupe de clipa prezentă. Mă rupe de ceea ce fac aici și acum. Și mă duce undeva, într-o altă dimensiune, într-o lume pe care mă construiesc eu. Dar și trecutul poate fi o lume destul de solidă. Noi trăim din amintiri. Să mă sigur trăim din amintiri. Bine, și prezentul este, de fapt, o amintire. Pentru mine, amintirile sunt importante, doar dacă mă refer la acele idei pe care le-am citit, la lucrurile extraordinare pe care le-am descoperit, la înțelesuri. Pentru că fiecare etapă din viața noastră are în ea consumate niște interese, niște înțelesuri. Înțelesuri adânci pe care le descoperim. Le în momentul acela. S-au descoperit după aceea că le-am înțeles. Da, dar nu le descoperim în momentul în care le realizăm. Dar le trăiești, înveți ceva din fiecare etapă. Da, și aici greșești continuu. Păi da, greșești și acum, poate greșești și în viitor. Da, viitorul pentru mine nu a existat în modul concret. În momentul în care am făcut ceva, m-am gândit neapărat la ce va fi. Și de cele mai multe ori m-am gândit la ce a fost. Bine, dar atunci nu trăim singure. Nu trăim singure. Da. Durerea nu crește, pentru că uite, putea să fie cu tare lucru și nu a fost. Singurătatea nu este durerea. Eu mereu am spus că singurătatea este virtutea oamenilor puternici.
nu pot spune acest lucru despre mine, deși eu le zic că sunt puternică. Dar singurătatea este o calitate. Într-un sens. Dacă reușești să trăiești în lucruri urâte și să găsești esența existenței și să-ți faci preocupări și să poți să ai dimensiunile tale proprii și personale, ești, de fapt, extrem de sociabil. Singurătatea în doi este cumplită. Pe-aia o găsesc. Și-l trăit. Și-l preferat. În existența mea, că tot să știu că mă întorc și mă întorc și mă întorc, am preferat singurătatea singură. Dacă putem să facem. Distinție. Da, o distinție. Deci nu întorc. Bine, dar cum reușești tu să sublimezi această singurătate prin creație? Pentru că cam asta vrem noi să comentăm și să atingem lucrurile. Încerc o ofensiune. Uite, și eu nu sunt singură pentru că pictez, pentru că scriu, pentru că citesc, pentru că fac mereu proiecții pentru cei ce înseamnă viitorul. Eu trăiesc foarte mult în viitor, nu trăiesc în trecut. Prezentul este foarte important pentru mine, pentru că în prezent îmi proiectez viitor. Pentru mine este foarte important să știu foarte bine ce am de făcut. Adică știu că scriu o carte aceea, lucrez acum la volumul 2 sau la volumul 3 din romanul acela, îmi proiectez picturile pe care vreau să le creez, uite, de o bucată de timp, de fapt de foarte multă vreme, apropo de albastru infinit și de cum vreau eu să-mi proiectez și să-mi pictez lucrările, trăiesc foarte mult această imagine. Ce ar fi dacă aș intra într-o biserică și biserica aceea n-ar mai fi dominată de întuneric, ci de culorile acelea ale umbrelor? Și dacă eu aș intra într-o biserică în care corul ar fi cer, adică să fie pictat în albastru ceruleu, în albastru ceresc, adică toate acele scene biblice și dumnezeiești să fie exact din culorile cerului. Și asta este proiectul meu pe 20 de ani, dacă aș putea să zic. Adică să pictez pe panou mare de 1 metru pe 2 metri sau 70 pe 1 metru jumătate, în care să pictez o biserică, interiorul unei biserici, dar numai cu aceste culori. Azur, albastru, albastru violet, albastru alb, glor, cer, numai cer. Pur și simplu. Și de aceea eu sunt ancorată foarte mult în viitor. Și la mine e diferit, pentru că în momentul în care eu cânt, îmi realizez piesele noi, dar în mod inerent mă întorc la piese de dinainte să mă nasc. Și le înregistrez și pe acelea, bine, ironizându-mă. Iarăși plângi, mă întreabă. Sau la ce vechitura aceasta? Pentru ce această vechitură? Dar lucrurile astea ce sunt... Așa am fost tot timpul. Așa am fost tot timpul. De mică, la 6 ani, ascultam Dalida. Frumos. Iar am crescut. Și bănuiesc că și acum tot asta ascult. Da. Chiar dacă ascult în momentul ăsta un ritm nou sau mă bag o melodie nouă, în mod clar, peste un sfert de oră, îmi pun ceva vechi. Bă, uite, ce părere ai despre picturile mele? O să vedem acum peisaje. Nu știu părerea. Nu știu. Vreau să spui acum. Uite, am barcă, îngeri, vreo 3 marine. La marine trebuie să-mi dai posibilitatea toaie să mi le lași așa pentru o mică perioadă, să poți să-ți creezi o proză bazată pe ele. Dar nu să mă pot să împrumut adică să mă lași să gândesc. Sau eu aș putea să... Vrei tu proiect. Da. Sau aș putea să pictez ceva pornind de la ideile tale, de la simbolistica ta, după care să ți le dai și tu să recreezi o probă.